Bine v-am regăsit, dragii mei dragi, și pe Aura Cafe. Am promis data trecută că aduc cafeaua, știu, este destul de târziu, dar având în vedere că eu înregistrez acest mesaj la ora 4:58, se face seară, nu pot să cred deja că suntem pe picior de somn. Mai pot să mai beau așa un cappuccino. Dragii mei, în această zi de sărbătoare, Sfinții Mihail și Gavril, vreau să mă las așa pe aripile vântului, pe aripile unui mesaj important venit din partea divinității pentru voi în planul amoros. Nu îmi propun nimic, nu mă gândesc la niciun titlu, ci mi-aș dori ca voi să primiți astăzi, mai ales cei care sunt născuți de Sfinții Mihail și Gavril, un mesaj important. Așa că dacă doriți să participați, nu va trebui să vă gândiți la nimic, la niciun personaj, la nicio situație și să vă bucurați de această călătorie spirituală. Eu am făcut o etalare destul de interesantă, extinsă pe Aura Scop, vis-a-vis de actualele sale sentimente vis-a-vis de voi, etalare interactivă. Chiar a vorbit serios atunci când a plecat sau nu v-a răspuns la mesaje. Vreau să fie un mesaj general vis-a-vis de sentimentele sale actuale. Și haideți să vedem ce putem să captăm așa din eter energetic. Ce putem noi să captăm. S-ar putea ca de un an de zile să vă macine dorul de această persoană. O să vreau să știu și dacă acestei persoane este dor de voi. Cred că o jumătate de an, un an de zile a existat și există în continuare aceste restricționări, blocaj. Cred că această etalare se adresează mai ales persoanelor care au fost blocate, care sunt blocate, inclusiv pe rețele de socializare. Deci dacă nu rezonați încă de la început cu aceste informații, nici n-are rost să vă uitați. Deci această etalare, în mare parte, 80%, se adresează acelor persoane care sunt în blocaj, care sunt în separare, care nu mai vorbesc de mai mult de un an de zile, 2 ani de zile. Cred că, fără doar și poate, persoanei respective îi este dor de voi, dar ca imagine, ca amintiri. Cred că răsfoiește de multe ori, răsfoiește mesajele pe care vi le-ați dat. Este așa într-o imposibilitate de a face o mișcare către voi acum în aceste zile. Și de ce vă spun acest lucru? Pentru că tot deliberează, știți, se tot gândește, știu că o să-mi spuneți, da, se gândește de foarte multă vreme. Se gândește, acesta este un pas bun, mai ales că parcă totul ar fi fost bătute în cuie. Noi aveam aici 6, 8, de asta zic. Poate, eu nu știu, nu garantez, dar luna decembrie va juca un rol extrem de important în relația pe care cei cu care rezonează acum o au cu această persoană care are o ușoară teamă de a se reimplica în relația asta cu voi, că la un moment dat a considerat că nu duce nicăieri. Mai ales dacă au fost anumite derapaje, mai ales dacă lucrurile nu au mers liniar, poate încă de la început, poate că la început a fost o joacă, poate că ați crezut că gestionați această situație, poate ați crezut sau a crezut că a fost un joc așa pe rețelele de socializare, dar realmente gândurile lui sunt către gândurile ei. Adică, indiferent de acest blocaj, indiferent de aceste restricționări, eu zic că persoana asta, în momentul de față, vă supraveghează de la distanță, vă supraveghează pe rețelele de socializare sau cel puțin vă urmărește poza de profil sau ce postați sau dacă nu mai postați, cu atât mai mult determinați persoana asta, ne dându-i siguranță să facă un prim pas. Persoana asta are nevoie de un impuls și impulsul îl are nu în momentul în care știe foarte clar că voi încă îi spionați sau încă îi trimiteți mesaje, cum că îi vreți în viața voastră sau le dați de înțeles că i-ați vrea în viața voastră.
Cred că persoana asta este mânată de acel soi de joc, de a-ți ascunselea, de a crea tensiune, inclusiv intimă între voi, de a vă ascunde unul după celălalt, după fiecare mesaj, de a crea o poveste în care nu există rutină, în care nu este nevoie să trăiți așa la nivelul acesta de ok, nivel clasic. Ne cunoaștem, ne întâlnim, consumăm relația, ne despărțim sau nu. Are nevoie și cred că ambii aveți nevoie de ceva ce nu are toată lumea. Și cred că asta v-a și atras unul pe celălalt, de asta cred că nici nu vă puteți uita unul pe celălalt, de asta sunteți în permanență unul în gândul celuilalt, chiar dacă au trecut 6, 8, 10, 12 luni, fără doar și poate au fost niște săgeți, au fost niște certuri, au fost niște blocaje, dar sunteți unul în gândul celuilalt și cred că ambii vă gândiți unul la celălalt, doar că până în luna a 12-a persoana aceasta va face în sfârșit un pas sau se gândește să facă un pas. Poate că veți primi un mesaj de sărbători, cine știe, pentru că vrea să se și lege de ceva, pentru că dacă este bărbat, atunci are un soi de încăpățânare, are un soi de bărbăție, adică nu poate să cedeze el primul și atunci ar trebui să se lege de ceva astfel încât să nu dea de bănuit că în toată această absență n-a făcut altceva decât să se gândească la voi, indiferent că nu se gândea o zi, dar cealaltă zi tot se gândea sau tot vă stocărea, tot vă urmărea pe rețele de socializare sau tot se mai uita să vadă în ce ape vă scăldați. Dar nesiguranța asta, pentru că văd aici o nesiguranță. Sau ce s-ar putea să facă? S-ar putea să cum să vă spun, să fie așa transformat, se erigeze într-un prieten, știți? Adică să fie acel prieten bun sau prietenă. Să vă trimită un mesaj, dar ce faci, dar cum mai faci, să zâmbiți, să râdeți ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Se gândește la ce metodă să abordeze astfel încât să nu considerați voi că o luați de la început. Nu vrea momentul ăsta să fie ceva de la început. Vrea să recreeze momentele voastre de început, una peste alta, pentru că i-au plăcut foarte tare și s-a hrănit foarte mult din imposibila iubire. Nu știu pentru cine este acest mesaj, nu știu pentru cine este această etalare, dar cu siguranță este o iubire atipică, o iubire, cred, imposibilă. Poate să fie vorba și despre un trio sau poate să fie vorba despre momentul ăla în care voi v-ați bușit unul de celălalt pe rețele de socializare sufletele, ca să zic așa, să citez și eu, pe anumite cunoștințe, nu ați considerat că... Deci atunci, în momentul acela, poate că erați unii căsătoriți sau nu. Și a fost așa, o chestie, mă distrez și eu pe rețele de socializare, după care ne vedem fiecare de treabă. Da, dar relația a evoluat și a evoluat și a evoluat cu fiecare mesaj, cu fiecare mesajel, cu fiecare telefon, acea tensiune care s-a creat emoțional în momentul în care ați auzit vocea, când tăi ați vorbit, vorbeați foarte bine pe mesaje, foarte ok, nicio problemă, erați mult mai siguri, că aici este și o nesiguranță. Era bine, dar după care v-ați auzit la telefon, iar un moment, iar o etapă, i-ați auzit vocea, să vedeți, îmi place vocea, nu-mi place vocea. Și atunci, cu fiecare moment, ați adâncit această relație. După care s-ar putea ca între noastre chiar să vă fi întâlnit de puține ori, poate deloc, dar cei care s-au întâlnit de puține ori, posibil în amur sau știți, adică în momente din astea în care nu putea să vă vedeți foarte bine și atunci emoția creștea, bă, cum arată, dar poate nu place cum arată, dar poate... Ei, și v-a plăcut și asta. Și atunci a fost totala. De asta zic că este o persoană care efectiv s-a pus în cui, s-a agățat în cui, pentru că efectiv nu știe ce să facă, cum să scape de imaginea voastră, cum să ia o decizie astfel încât să considerați voi că este doar o prietenie. Sau poate că unul dintre voi vrea o prietenie, poate voi nu vreți ca această ființă să rămână în viața noastră, dar nici voi nu puteți să uitați persoana asta și măcar ați vrea
să fie prieten cu voi sau prietenă cu voi, dar persoana asta nu vrea să fie doar prieten sau prietenă cu voi, pentru că se gândește la voi, mai ales că nu ați consumat în foarte multe cazuri această relație și la nivel nici intim, nici emoțional. De asta sunt atâtea conflicte mentale, pentru că nu s-au spus lucruri, nu s-au clarificat lucrurile, ați rămas în aceeași buclă temporală și până nu consumați, până nu ardeți această flacără sau până nu suflați amândoi în această flacără ca să se stingă, așa o să rămâneți agățați unul de celălalt. Rămâneți și sunteți agățați unul de celălalt. Vedeți, poate să fie un titlu. Bun, haideți să vedem ce va fi după acest blocaj. Eu de asta spuneam ca idee văd luna 12, de asta spun că s-ar putea să decidă până la urmă că tot deliberează, dar trebuie să devină, sau are nevoie această persoană la care vă gândiți să devină din ce în ce mai, cum să vă zic, din ce în ce mai încrezătoare. Are nevoie să aibă mai multă încredere în el sau în ea. Asta înseamnă că poate ori nu mai arată bine între timp, că poate n-ați mai vorbit de multă vreme, poate nu mai arată bine între timp, poate s-a îngrășat, poate a slăbit foarte tare, poate s-a și îmbolnăvit sau a avut anumite probleme de, eu știu, sănătate. Unii văd că au avut probleme minore, cred. Poate, eu știu, și-a sucit glezna, poate că a mers în baston, poate și a trebuit să aibă o perioadă de recuperare. Mai, cum să vă zic, mai răruț acest mesaj. Dar posibil să vrea să vină în fața dumneavoastră, cum să vă spun, ca un cerb carpatin. Și are nevoie de timp, sau, energetic vorbind, are nevoie să-i crească stima de sine. Pentru că în viața lui s-au petrecut foarte multe chestii și acum parcă este frică și de umbra sa. Și este teamă să nu se implice din nou în această relație, să suferiți amândoi sau să rămâneți în această stare de iar ne gândim doar unul la altul, iar nu se întâmplă nimic, iar fiecare își vede treaba lui, iar ne blocăm, iar ne restricționăm, iar nu vede finalitate, știți? Și de asta cred că stă și deliberează și vrea să vadă. Este nesigur viitorul, să știți, dacă vă gândiți la această persoană și această persoană se gândește exact la ceea ce v-am spus. Este nesigur de viitorul vostru împreună, mai ales dacă voi aveți pe cineva sau ei au pe cineva. Pentru că am impresia că ori dumneavoastră, ori această persoană ați avut nevoie de a fi sigur, de a avea o siguranță. Nu v-ați bucurat de călătorie. Voi ați vrut probabil în unele cazuri să ajungeți exact să vă bucurați de finalitate, știți? Adică nu v-ați bucurat de călătorie cât de destinație. Și atunci, dacă destinația era nesigură a fost și călătoria, pentru că gândul vostru era către ceva ce oricum nu se înfăptuise. Destinația fiind nesigură, știți, era așa ca un cerc vicios. Dar este tristă, îi este extrem de dor de voi, îi este extrem de dor de extrem de dor de m-a bulversat acum mesajul acesta, dar cred că o să-l pun totuși și pe Aurascop. Este foarte dor de voi și se gândește la voi, cred că de mai mult de un an de zile. Dar în același timp se gândește la viitorul nesigur pe care voi îl aveți. Nu are claritate, nu vede un viitor, nu vede că ați fi împreună și ar vrea să fiți împreună, ar fi vrut să fiți împreună și în momentul ăsta există această separare, dar tristețe și cred că și de o parte și de cealaltă. Este dor de voi. Da. Dar o să continuăm această serie. Eu o să pun acest mesaj foarte, foarte profund, cu un final wow, pe Aura Cafe, în primul rând, dar o să fie și pe Aurascop, pentru că acolo, mă rog, sunt mult mai mulți urmăritori și atunci să nu facem discriminare. Când un mesaj este așa puternic, atunci o să-l pun și pe Aurascop și pe Aura Cafe.
Da, bulversant acest... Dar deliberează. Deliberează, se gândește să facă un prim pas către voi cu un mesaj sau măcar ca prieten. Să fiți măcar ca prieten, pentru că nu vrea să vă piardă oricum. Este dor de voi, dragii mei, dragile mele. Închei în această seară, în această energie, să zic așa, nu înainte de a vă îmbrățișa cu mare, mare drag, a vă dori să aveți o lună noiembrie absolut superbă, cu multe miracole. Iată, un miracol mi se pare această etalare, pentru că în foarte multe cazuri deja intuiți sentimentele persoanei voastre. Dar o să revenim, eu vă pup, vă iubesc, aveți grijă de voi, până data viitoare, tot binele din lume. Vă pup, pa, pa!